9 și 9 minute, bună dimineața din nou din deșteptarea. Suntem la Culinaria, acum live și pe pagina de Facebook Radio Europa FM. Păi da, ce bine ar fi să facem culinaria dintr-o bucătărie, uite. Da, ar care arăta mult mai bine. Eu propun să facem toată emisiunea dintr-o bucătărie. Da, n-ar fi rău. Eu sunt de acord. Ia să ne desenezi cozile de vite, dacă tot suntem live și pe Facebook. Da, zilele astea era să-l fac să leșine pe Zaf. Pe o publicitate i-am zis că am gătit cozi de vită. Sunt cel mai mare fan cozi de vită sub orice formă din lumea asta. Da, e o tocană foarte bună, extrem de simplu de făcut. La fel ca orice altă tocană, de altfel. Vita are această particularitate. Carne de vită se gătește ori foarte puțin, ori foarte mult timp. Și asta este pe partea cu foarte mult timp. Trebuie să ai doar răbdare. În principiu nu faci nimic. După ce ai dat-o la cuptor, îți vezi de viață și aștepți paradisul. Păi da, dar până acolo trebuie să faci ceva totuși. Da, e foarte simplu. Cozile de vită, coada de vită e o tăietură ieftină pentru carnea de vită. Se găsește rar, însă. Dacă o vedeți pe undeva, pe la vreun supermarket, ce e proaspătă, luați-o. Pentru că fiecare vită are o singură coadă, asta e tragedia. Mai mică sau mai mare. Bun, luați. În principiu, ca să vă iasă ceva serios, peste un kil jumate, 2 kg de carne de coadă de vită, cum ar veni. Fiecare bucată are și un oscior, are și colagen, și grăsimioară, și gelatină. Are și ce trebuie. Când o lași la cuptor, la temperatură joasă, câteva ore așa, se transformă într-o poezie, în curcubeu pe cerul gurii, ce să mai spunem. Iar de făcut se face extrem de simplu, se rumenește mai întâi carnea de vită, se dă prin făină cu sare și piper, se rumenește foarte repede, fac asta în untură. Dar puteți să folosiți și ulei. Nu e nicio problemă. Se scoate, după care în aceeași cratiță. Totul se întâmplă într-o singură cratiță. Da? O cratiță zdravână. Dacă se poate, o cratiță de fontă. Ceaun, cu capac. Să aibă capac. Trebuie să fie una zdravână care să rețină căldura. Nu prea merge în dalea cu păre subțiri. Permiteți? Paranteză. Eu când fac, deci eu am făcut tocare. Sau un slow cooker. Da. Eu pun cozile de vită pe o tavă cu hârtie de copt. Le stropesc un pic cu ulei și le dau la cuptor. Și le rumenesc acolo. Da. Fără partea de dat, da, prin făină. Îți recomand să lucrezi într-o singură cratiță, pentru că de ce? Cum ați spune dumneavoastră. Da. În momentul în care rumenești în cratița respectivă codițele de vită și după aceea le scoți, acolo îți rămâne tot ce este mai bun pentru deglazare. Înțelegi? Uh-huh. Deci după asta, în același loc, rumenești ceapă, țelină, morcov. Țelină, rădăcină. Țelină, rădăcină sau țelină, tulpină. E ok, poți să le folosești pe amândouă. După cum îți convine, ok, uh-huh. Tăiate mărunt. Și după aceea vin, alb sau roșu, și cu vinul ăla deglazezi, ce îți rămâne? Toate bucățelele alea de pe fund, care sunt un pic rumenite, acolo este savoarea. Deci nu mai folosi tavă, că pierzi o grămadă de savoare. Pune-le direct în cratiță, o să vezi că îți iese mai gustos. Deglazezi cu puțin vin, alb sau roșu, până când iese alcoolul, adaugi suc de roșii de foarte bună calitate, fond de vită și cu asta e cam terminat. Poate mai completezi cu puțină apă, pui la loc cozile de vită și mirodenii. Frunze de dafin, cimbru, rămurele de cimbru, piper, obligatoriu 2-3 cuișoare. Dacă ai puțină nason stelat, câteva bombe de enibahar și cu asta ai terminat. Sare, piper. N-am văzut atâtea roșii ai pus? Da, am zis suc de roșii, da? Suc de roșii de bună calitate. E bune și alea la... Să pui de alea plam, prună, da. Roșii decojite de ale italienești și să le blendești un pic și să le pui... Da, fiecare cum simte. O foaie de copt, o hârtie de copt pe deasupra, și capacul, hârtia de copt, ce face? Protejează și mai... Asta este un secret pe care l-am învățat de la Nașu Hădean. Protejează și mai bine evaporarea și ferește bucățile de carne de căldura care vine din capac, care radiază din capac, astfel încât nu ți se arde nimic deasupra. La cuptor, 150 de grade, 5 ore. Da. Sau un slow cooker, a la lung. O lași să răcească, merge cu orice fel de garnitură de cartofi, piure de păstârnac, ce vrei tu. Paste. Mănânci și paste, poți să faci paste. Mănânci, Zaf știe. Da. Zaf e simplu, încerc să-l conving să facă. Băi, e simplu. Mi se pare complicat, dar mă rog, uite. Trebuie doar să le asamblezi. Mitică din Dublin ne spune că a gătit săptămâna trecută, weekendul trecut, rețeta de pe pagina ta de Facebook. Facebook. Da. Și mai rețin un mesaj, să lăsăm coada de vită.
Și să încercăm trompa de elefant. Trompa de elefant. Ăla e mușchi acolo. Are, sunt nu știu câte mii de mușchi în trompa aia de elefant. Dar cred că este complet neetic să mănânci așa ceva. Mai mult ca sigur. Da. Mulțumim. Tradiționalul? Poftă bună la cafeluță. Deșteptarea cu Vlad Petreanu, George Zafiu și Luca Pastia la Europa FM.